Bună seara și bun găsit la Actual Regional. Anumite legume și fructe pe care astăzi le găsim pe tarabele din piețe ar putea fi înlocuite în viitor cu unele soiuri mai exotice. Totul se întâmplă din cauza schimbărilor climatice care sunt tot mai apăsătoare în agricultura românească. Discutăm acest subiect cu invitații mei, doamna profesor universitară dr. Adina Croitoru de la Facultatea de Geografie din cadrul UBB Cluj-Napoca și domnul conferențier universitar dr. Vlad Stoian de la Facultatea de Agricultură din cadrul USAMV Cluj-Napoca. Bună seara și vă mulțumesc pentru prezență. Mulțumim pentru invitație. Bună seara. Ați avut ieri lansarea unui workshop tocmai pe această temă, ExoCrop. Cum a luat naștere și care este scopul lui? ExoCrop este un proiect de cercetare, practic, finanțat din fonduri naționale de cercetare, pe o schemă care implică parteneriatul privat-public, aș spune, pentru că proiectul este coordonat de o companie privată, în care în proiect suntem 3 instituții de cercetare și 2 companii private, toată partea aceasta de cercetare urmând a fi implementată ulterior în ceva practic și foarte concret, mai precis un serviciu care să fie un instrument care să fie foarte util fermierilor pentru alegerea culturilor, pentru următorul sezon de vegetație, pentru schimbarea culturilor, așa cum spunea și dumneavoastră, a soiurilor, a speciilor pe care să le cultive în următoarele decenii. A fost o zi lungă ieri. Cine au fost participanții și care a fost concluzia serii? Am avut participanți de la fiecare dintre cei 5 parteneri care suntem și la care au mai participat și utilizatorii finali pe care îi vizăm noi în proiect, și anume fermieri, și care au avut ocazia să aibă pe de o parte contact cu ideea de ExoCrop și pe de altă parte au avut ocazia să pună întrebări care sunt foarte, foarte specifice pentru zona lor de activitate. De fapt, asta este și una dintre dorințele noastre la nivelul proiectului, de a oferi soluții specializate sau specifice pentru fiecare dintre fermierii sau partenerii noștri din domeniul privat. Ați spus că este un proiect de cercetare. Ce se va face concret? Concret, pornind de la rezultatele colegilor de la stațiunea de cercetări, o să-i spun pe scurt, stațiunea de cercetări pentru cultura planelor pe nisipuri de la Dăbuleni, care au aclimatizat culturi din aceste exotice, respectiv în acest proiect ne focusăm pe cartoful dulce, pe arahidele de pământ și respectiv pe fasoliță, o specie pe care, sigur, nu o cunoșteam nici măcar noi foarte bine la începutul scrierii acestei propuneri de proiect. Deci, practic, pornind de la rezultatele dumnealor acolo, elementul principal al proiectului va fi focusat pe 2 direcții. 1, să vedem unde anume în România mai pot fi cultivate aceste plante, pentru că, sigur, condițiile dintr-o anumită locație nu putem să le extindem la nivelul țării. Dar asta vom face noi, echipa de la geografie, în primul rând, prin cartarea la nivel național a tuturor zonelor favorabile sau foarte favorabile, mediu favorabile, puțin favorabile pentru fiecare dintre aceste 3 culturi, astfel încât fermierii să știe dacă pe parcela lor pot sau nu să cultive astfel de specii. Și al doilea element, să spunem, de noutate al proiectului va fi, și într-adevăr o provocare, să implementăm un sistem de prognoză pe 7 luni în avans. Sigur, sunt niște estimări, nu va fi o prognoză ca și cum este cea pe 3 zile, dar pentru domeniul agricol este extrem de important ca la începutul sezonului de vegetație să știe care sunt condițiile meteorologice estimate, astfel încât să știe dacă o anumită cultură, o anumită specie va avea sau va întruni condițiile de dezvoltare și de productivitate până la finalul ei. De ce fel de climă vor avea nevoie aceste soiuri? Ați spus cartoful dulce, fasolița și arahidele. Da. În literatura de specialitate și acum și zona de la Dăbuleni unde au fost aclimatizate, din punct de vedere termic, este în zona de climă călduroasă.
Dar odată cu modificările și schimbările climatice care sunt din ce în ce mai accentuate, există posibilitatea, cel puțin la nivel teoretic, de rezonarea lor, inclusiv să le aducem până în zona noastră din Transilvania sau chiar mai în nord. Aici intervenim noi, Facultatea de Agricultură, cu validarea prin rețeaua de fermieri pe care o să vrem să o constituim, validarea în teren a acestor modele teoretice și inclusiv extragerea de indicatori și parametri care să le poată modifica și să le facă mult, mult mai realiste. De fapt, în direcția aceasta, cel puțin la nivel teoretic și din ce am văzut până acum din primele hărți, există o posibilitate mare de a le cultiva inclusiv până în zona de nord. Cu un succes undeva între mediu și bun sau chiar în anumite condiții foarte bun, dar acestea sunt punctuale. Deci, mai întâi s-a făcut acest experiment, dacă îi putem spune, pe zona de sud a țării, dar până să aducem aceste soiuri noi în Transilvania, să le aclimatizăm și aici, la noi în zonă, ce am putea să aducem nou sau mai puțin obișnuit, ceva ce nu avem acum? Sunt aceste 3 plante pe care noi am încercat să avem primele rezultate. Sigur, suntem chiar la începutul proiectului. Proiectul a început în ianuarie. Avem primele rezultate, cum spunea colegul meu. Mai sunt și alte plante, probabil, care ar putea, dar noi la momentul acesta investigații facem numai pe cele 3 plante. Acest proiect vine în continuarea unui alt proiect pe care noi l-am desfășurat în același, să spunem, aproape același parteneriat. Se numea AgroClimRo, în urmă cu 5 ani, cred că a fost, în care încercam o rezonare pentru culturile de bază din România, grâu și porumb, respectiv modificarea acestor condiții și atunci am avut niște rezultate foarte bune. Faptul că hibrizii târzii de porumb pot deja să fie cultivați în România, ceea ce nu era posibil în anii 60-70, pentru că nu aveam temperaturi suficient de ridicate. E bine, căldura aceasta suplimentară care există la momentul acesta în atmosferă și care uneori ne sperie, să spunem, din perspectiva schimbărilor climatice și a fenomenelor extreme, valuri de căldură, poate fi, iată, în agricultură putem să o exploatăm în modul favorabil nouă, ceea ce nu înseamnă altceva decât o adaptare la schimbările climatice, că uneori adaptarea aceasta este văzută ca o întoarcere, nu știu, la evul mediu, la niște chestii foarte vechi în care să renunțăm la starea noastră de bine. Nu, adaptarea la schimbări climatice înseamnă să luăm condițiile actuale ca atare și cele viitoare anticipate și să găsim soluții la fel de moderne și la fel de benefice nouă, poate chiar mai profitabile, iată, în condițiile acestea, pentru a ne obișnui, să spunem, pentru a conviețui, mai bine spus, cu aceste noi condiții la care suntem parte, din păcate, ca societate umană. Cum afectează toate aceste schimbări climatice agricultura românească, pe lângă faptul că nu mai e o producție la fel de mare, la fel de bună? Am citit un studiu undeva în Europa, căldura a afectat o anumită cereală, în așa fel încât a făcut-o toxică pentru animale. Studiile sunt multe. Într-adevăr, pe de o parte scade potențialul productiv. De multe ori, și asta ați văzut mai ales în ultimii ani, există culturi la care nu mai avem producție, nu ajung la finalul perioadei de vegetație. Multe dintre culturi trebuie întoarse. Apar evenimentele acestea extreme, fie o căldură foarte puternică într-o perioadă în care ar trebui să fie rece într-o perioadă în care ar trebui să fie cald și care din nou afectează, propriu zis, securitatea alimentară și nivelul de producție pe care îl avem. Cel puțin pentru ideea de culturi de nișă, cum sunt cele 3 care sunt țintă în proiect, avem nevoie, exact ce zicea și colega mea, să fim pregătiți. Și atunci, dacă le testăm, chiar dacă sunt pe suprafețe mai mici în momentul de față, avem șansa să vedem unde ar putea fi locul lor într-un asolament,
care ar fi perioadele optime pentru semănat sau plantat și dacă se pretează pentru o anumită zonă, ceea ce ne oferă o marjă de siguranță în momentul în care se vor accentua schimbările climatice, în momentul în care temperatura va crește foarte mult, vom putea identifica și care sunt factorii care ne blochează finalizarea perioadei de vegetație și, evident, care ar fi factorii care ar putea afecta producția finală. Dacă îmi permiteți o scurtă completare aici, temperaturile foarte ridicate și seceta sunt fenomenele cele mai vizate, să spunem așa, sau de care ne temem cu toții în Europa, fenomenele la care continentul european este cel mai critic. Ori aceste plante exact asta evită. Sunt plante termofile care au nevoie de căldură, deci care nu sunt major impactate de căldură și nu au cerințe foarte mari de apă, mă refer mai ales la fasoliță și la arahide. La cartoful dulce, în principiu, par să nu fie probleme, deci hărțile de precipitații pe care noi le-am realizat ne dau condiții foarte bune încă pe cea mai mare parte a teritoriului României. Deci se pare că ar putea fi un los câștigător pentru fermierii care decid să testeze, cel puțin în prima fază, aceste culturi. Deci chiar asta voiam să vă întreb, de ce ați ales fix aceste 3 soiuri, dar mi-ați răspuns, pentru că sunt iubitoare de căldură și nu necesită foarte multă bătaie de cap până la urmă. Dar fermierii care au venit și ieri la workshop sunt convinși de aceste soiuri, sunt pregătiți să schimbe domeniul oarecum în agricultură în acest sens? Noi am încercat să-i convingem, cel puțin ieri. Sigur că la momentul la care i-am invitat, le-am dat câteva explicații despre proiect. Pentru încurajare, noi finanțăm din fondurile proiectului anumite cheltuieli pentru aceste culturi, pentru că sunt niște cheltuieli. În general, fermierii din România, mai ales pentru că mulți dintre ei au fost, sau cei mai mulți dintre ei au fost foarte tineri, vor ceva nou, sunt tineri și evident ca orice tânăr vor să încerce lucruri noi. Deschiși la nou. Exact, sunt deschiși la nou, văd posibilitatea, văd că un kilogram de grâu, de exemplu, sau un kilogram de porumb are un preț infim comparativ cu un kilogram de cartofi dulce sau un kilogram de arahide sau de fasoliță și atunci, de ce nu? Știți, a doua cea mai importantă întrebare din lume după de ce este de ce nu. Și atunci, exact pe varianta aceasta, vor fi teste și pe loturi mici de 5, 10, 20 de metri pătrați, deci numai cât să validăm cultura respectivă și în același timp cât să ne permită o observare foarte îndeaproape din punct de vedere științific al cercetării din domeniul științelor agricole pe aceste plante. Chiar asta am discutat cu partenerii noștri, cum să urmărim, cum să facem instructajele pentru fermieri, astfel încât să avem noi o imagine ca cercetători cât mai bună pe această componentă de cercetare, astfel încât la sfârșitul proiectului să avem niște rezultate și să venim cu niște recomandări pentru aceste 3 culturi. De câți bani vorbim? În principiu vorbim de o sumă de 1.500.000 de lei de la bugetul național plus aproximativ 30%, încă 30% cu care vin coparticipare companiile private care sunt membre în proiect, respectiv coordonatorul de proiect care va prelua practic și va duce într-un serviciu climatic această idee. Și respectiv a doua companie privată care sunt. Companiile sunt din domeniul IT, deci mergem cumva spre o adaptare green și digital, dacă vreți, că se poartă foarte mult această combinație. Și noi sperăm că va fi una de succes. Și pentru că ați spus cuvântul magic al acestei perioade, digitalizare, în cadrul proiectului se va realiza și o platformă online, ceea ce spunea și mai devreme, de unde orice fermier poate să afle condițiile meteo anticipate pe un teren agricol și să primească și recomandări cu privire la lucrările agricole care se pot face acolo, culturile. Eu vă pot răspunde la prima parte a întrebării, la a doua las pe colegul meu. Pentru prima parte a întrebării, da, într-adevăr, dorim să achiziționăm niște produse la momentul acesta care sunt contra cost de la Centrul Meteorologic European, care vine cu aceste prognoze pe 7 luni, respectiv cu updatarea lor la fiecare lună. Deci în fiecare lună ei își updatează informațiile.
Și noi dorim ca acest serviciu să-l scalăm la nivelul României, să cumpărăm informațiile și să facem o platformă la nivelul României și care, evident, va fi foarte utilă, pentru că cea mai mare parte dintre fermieri spunea: wow, nici nu ne-am imaginat că se poate așa ceva. E o chestie extrem de utilă pentru diferite faze pe care le avem în evoluția culturii, în urmărirea culturilor și așa mai departe. Cum spuneam, inclusiv în a lua o decizie dacă cultivăm sau nu o anumită specie anul acesta pe lotul respectiv sau alegem o altă variantă mai favorabilă, să spunem, sau care ar putea să dea o productivitate mai bună în condițiile anului respectiv. Deci va fi, cum spuneam, un serviciu într-adevăr cu o componentă destul de generoasă, free, la liber pentru toată lumea, pentru că este un proiect din fonduri publice, dar pentru că, la fel, proiectul de finanțare ne impune, va trebui să aibă și o componentă comercială care va fi va fi faza avansată, să spunem, a acestei componente. Dar platforma, da, probabil că se va numi Exocrop și vom veni cu ea, vom face un update. Ceea ce e important de spus e că toți fermierii care intră în această fază, intră în parteneriat cu noi, vor primi acest serviciu gratuit și în timpul proiectului și după finalizarea proiectului. Este un fel de a le mulțumi că sunt alături de noi și coparticipă la acest proiect. Propriu zis, o să beneficieze fiecare fermier de un scenariu adaptat exploatației lui. Cu alte cuvinte, poate să-și facă o prognoză de timp, inclusiv pentru durata întregii perioade de vegetație, care vor fi provocările din punct de vedere al bolilor, dăunătorilor, buruienilor, pentru a-și putea achiziționa produsele în avans, va putea vedea dacă are nevoie de o plantă cu o durată scurtă de vegetație sau lungă, va putea să-și proiecteze mai ușor asolamentele și inclusiv să-și facă o prognoză financiară în ceea ce privește costurile versus beneficiile și profitul pe care poate să-l aibă. Deci fiecare fermier va putea alege dacă dorește să introducă în asolament una dintre aceste culturi sau să înlocuiască într-un asolament preexistent una dintre specii cu cele pe care le testăm noi în cadrul acestui proiect. Și este o bază bună pentru dezvoltarea acestui tip de servicii în zona agricolă și intră și în conceptul de agricultură digitală. Încercăm să avem scenarii cât mai realiste posibile pentru a ne asigura o rată mai mare de succes. De fapt, aici ne și interesează și atunci putem să avem și șansa de a face o agricultură profitabilă. Și România, cel puțin prin introducerea de noi specii sau prin a fi mai bine pregătită din punct de vedere al scenariilor, are o șansă mult mai mare pe această zonă. Pe cât timp se va întinde proiectul și la câți fermieri vă așteptați să aveți în el? Foarte bună întrebare. Proiectul se întinde pe 2 ani. El are perioadă sau termen de finalizare 30 decembrie 2026, cu potențial de prelungire pe încă 6 luni dacă demonstrăm că rezultatele sunt foarte bune la finalul proiectului și pot fi duse la un nivel superior decât a prevăzut competiția. Adică să avem această platformă într-un stadiu aproape final. Deci dacă ajungem la un nivel la care rezultatele sunt promițătoare, dar estimăm că în 6 luni putem să finalizăm, probabil vom merge. Noi sperăm că vom ajunge în acel punct încât să cerem prelungirea acestui proiect. Referitor la fermieri, noi ne dorim cât mai mulți. La momentul acesta, sigur, avem un număr de, cred că în jur de 10 care și-au exprimat disponibilitatea, dar rețeaua este încă deschisă. Și dacă sunt, sigur, poate chiar dintre ascultătorii dumneavoastră care doresc să participe, ne pot contacta fără nicio problemă și ei pot să fie incluși în această rețea. Rețeaua este deschisă, este un proiect public, transparent. Ne dorim să avem cât mai mulți fermieri, pentru că e clar, pentru fermieri facem lucrul acesta și în același timp avem nevoie de inputul lor. Deci nu vrem să fie cercetătorii undeva foarte sus și domeniul efectiv al practicienilor în cu totul altă direcție. Deci noi tocmai de aceea ne dorim să lucrăm împreună și să dezvoltăm un serviciu viabil și util
pentru cei din domeniu. Știm că mediul academic clujan are numeroși specialiști care pot realiza astfel de proiecte bune pentru țară. Ce înseamnă pentru USAMV, respectiv UBB, participarea în acest proiect? Pentru noi, acum sunt mai multe nivele pe care am putea descrie această colaborare. Din perspectiva colaborării cu ceilalți parteneri din proiect, înseamnă un schimb foarte, foarte bun de idei la nivel academic, înseamnă și identificarea unui mod de a discuta cu același limbaj. De fapt, aici am avut nevoie să evoluăm cu toții. În ceea ce privește munca noastră cu fermierii, automat o să avem o mai bună comunicare. Îmi cer scuze. Noi transmitem informația, dar și primim informație și atunci putem să recalibrăm informația. Putem identifica probleme punctuale pe care ni le semnalează fermierii la nivel de proiect și atunci să încercăm să vedem dacă sunt replicabile, dacă le găsim și la ceilalți fermieri sau din contră sunt doar localizate. Și atunci putem identifica evenimente care să afecteze integritatea culturii. Dar, per total, încercăm să dezvoltăm un mod nou de a colabora prin acest schimb de informații pentru a fi și noi la curent cu ceea ce se întâmplă în teren. Deci este o bună metodă și este un exemplu foarte bun și pentru noi de a identifica probleme chiar reale. Din perspectiva UBB, am spus-o și ieri, în primul rând ne dorim să dezvoltăm consorțiul. Suntem 3 parteneri din primul proiect AgroClimRo. Am adăugat acum încă 2 parteneri la acest consorțiu și sperăm să-l ducem mai departe. Și poate fi pentru dezvoltarea domeniului agriculturii și pe pomicultură și pe alte segmente. Sigur, din perspectiva academică, cercetarea interdisciplinară este foarte bine, să spunem, sau foarte bine cotată la nivel internațional și studiile acestea de cercetare interdisciplinară, mai ales în momentul în care ele duc spre aceste componente de adaptare la schimbări climatice, sunt foarte binevenite și foarte, foarte bine apreciate. Noi încercăm să ne ducem din sfera noastră de climatologie, de climatologi, că noi suntem la bază climatologi la Facultatea de Geografie. Ne-am dus, sigur, în prima fază am făcut cercetarea pe schimbările climatice la nivelul țării și acum încercăm să facem partea de impact pe care aceste schimbări o pot avea în diverse domenii. Avem proiecte dezvoltate sau alte proiecte în implementare și pe domeniul sănătății, de exemplu, impactul pe domeniul sănătății. Dar revenind la acesta, sigur că dorim, și este a 3-a misiune a UBB-ului, cel puțin aceea de colaborare cu societatea și implicarea în societate, tocmai această activitate în care să fim parteneri cu diversi actori economici, sociali din diverse sectoare de activitate. Deci scopul nostru nu este la momentul acesta numai cercetarea fundamentală, sigur că o facem și pe aceea, dar din acea cercetare fundamentală vrem mai departe să mergem în cercetarea aplicată, pentru că e clar societatea de acest lucru are nevoie. Și cu acest proiect venim și punctăm, să spunem, la 2 dintre misiunile Comisiei Europene pe cercetare, respectiv adaptarea la schimbări climatice, care este una foarte importantă, și la fel de importantă este și cea referitoare la conservarea solului. Deci, practic, iată, cu un singur proiect mic, ca buget, e aproape nimic dacă ne gândim la bugetele cu care se finanțează poate proiectele europene. Totuși, considerăm că este un început, vrem să demonstrăm că este un consorțiu fiabil și că putem să lucrăm împreună cu partenerii noștri, sperăm cât mai mulți fermieri care să ni se alăture. Că ați spus mai devreme de climă, anul 2024 a fost al 5-lea cel mai secetos din 1901 până în prezent și cea mai caldă vară de când se fac măsurătorile. Și am tot auzit, în ultimul deceniu cel puțin, foarte cald. Am și văzut temperaturile extrem de ridicate, ploile din ce în ce mai puține, iernile care, după cum vedem și acum, e frig, dar nu ninge, ceea ce nu e chiar bine pentru agricultura românească. Ce fel de
culturi au început să fie tot mai afectate de aceste schimbări climatice și dacă în viitor, apropiat sau nu, ne putem aștepta să auzim că o anumită cultură nu mai poate fi făcută în România tocmai din cauza schimbărilor climatice. Eu sunt climatolog, îmi cunosc foarte bine limitele, cred că colegul meu ar putea să răspundă mai bine la această întrebare. Noi cu ce putem să venim? Da, cu aceste tendințe pe termen lung, pe termen mai scurt, care sunt mai importante, noi putem să venim cu suportul, să spun din perspectiva aceasta, dar ca și climatologi noi nu putem să luăm o decizie, asta este. De aceea lucrăm în colaborare cu colegii noștri și asta cred că este cel mai mare beneficiu al cercetării interdisciplinare. Pentru că cerințele plantelor, colegii de la agronomie le cunosc. Cel puțin până în momentul de față nu avem scenarii de speriat în care să dispară o cultură tradițională sau o anumită cultură pe care o considerăm constantă în România. Toate plantele sunt afectate de un eveniment de căldură extremă și care este suprapus pe lipsă de precipitații. Din păcate avem și perioade în care plouă mult mai mult decât ar avea nevoie o plantă, ceea ce automat afectează și structura solului și reduce randamentul potențial al respectivei culturi. Cel puțin până în momentul de față, și asta parțial suprapus și peste scenariile climatice, există probleme la nivelul întregii țări și care fluctuează foarte, foarte mult. Mă gândesc că odată ce începem să dezvoltăm o colaborare din ce în ce mai bună și vom reuși să integrăm foarte mult și scenariile climatice, vom putea să ajungă și la nivelul agriculturii românești scenarii efectiv pentru o anumită zonă sau, de ce nu, pentru o anumită regiune și atunci datele vor fi mult, mult mai relevante pentru domeniu. În momentul în care veți termina acest proiect și în speranța în care veți avea rezultatele pe care vi le doriți, nu știu, v-ați gândit sau ar fi o soluție să realizați un proiect și cu universități și specialiști din străinătate care se confruntă și cu aceleași probleme? Noi sperăm, proiectul în momentul în care va avea rezultatele scontate de noi va fi scalabil la orice nivel continental. Noi exact asta am spus în cererea de finanțare și probabil e unul dintre motivele pentru care am primit finanțare, că el poate fi scalat pentru alte țări. Deci cu siguranță vom continua. Iar noi vom încerca să asigurăm o monitorizare cât mai bună a fiecărei etape din dezvoltarea plantelor pentru a putea oferi relevanță acestei scalări la nivel continental. Bun, vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Cu siguranță vom urmări acest proiect și rezultatele lui. Vă doresc mult succes în continuare. Mulțumim tare mult! Doamnelor, domnilor, vă mulțumim pentru atenție. Să aveți o seară frumoasă. La revedere!